Bună dimineața! Am început din nou aventura, partea a treia. Un nou soldat care a adus cu el surpriză piese, grup, rulment, coroane, pinion, toate bogățiile. Toate. Momentan suntem în Buenos Aires, pe bulevardul Corrientes, unul din cele mai mari. În față avem obeliscul. În stânga avem opera. Este o duminică plăcută și sperăm să ne întâlnim cu German. German este legătura noastră din Buenos, care ne va ajuta să facem mecanică. Până una alta trebuie să ducem piesa la mașină. Salut! Salut! După 2 ani, în continuare în această formulă, împreună cu Darius, suntem tot aici în America de Sud, doar că nu în Buenos Aires, suntem un pic mai în nord, în Columbia. Dar momentul de azi va fi dedicat Buenos Aires, un moment foarte frumos pentru amândoi. Pentru el a fost momentul în care a ajuns în această expediție, pentru mine a fost un moment care am repornit din nou expediția. În iunie 2019 am asumat să ajung pe teren, să deservesc proiectului. A trebuit să-mi închei anul școlar și să iau piesele la Guru Și să ajung de aici. avionul să ajung în Buenos Aires. Care-i treaba cu piesele? În momentul respectiv situația era cam tristă, pentru că diferențialul se stricase de multe ori, și țin minte. Problema era că nu mai aveam cu ce să-l mai refac, așa că am făcut anunțul public, oamenii s-au mobilizat, chiar au fost vreo 2-3 băieți super de treabă care s-au organizat împreună cu Guru, bineînțeles, au strâns piesele, le-au trimis lui Darius, l-au trimis lui Guru, Guru l-a pus cu Darius în plasă și l-a trimis peste ocean. Cu Darius a ajuns în Buenos Aires și cu piesele la el, mai aveam doar să găsim un loc unde să le putem pune pe mașină și marele noroc a fost că ne-a scris un băiat, Herman, băiat super de treabă, ca și prietenii, ca și Diego și Julian de altfel. Ne-a scris că și el este posesor de Aro, locuiește în Buenos Aires și dacă vrem și avem nevoie de ajutor să ne întâlnim cu el, că poate ne ajută. Și chiar așa a fost. Planul pe ziua respectivă, Darius a ajuns dimineața, la ora 10, ceva așa, 9-10, da. Până seara la 7-8, când am zis că ne întâlnim cu Herman, am zis că hai să facem un marș forțat, să vedem cam cum arată Buenos Aires. Un marș cam de 20 km la picior. Se pare că nu a reușit să iau biciclete. Deci vom da înapoi cu metrou spre centru și după la picior. Așa că mai multă febră musculară. amuzantă și benefică în același timp, pentru că încă din primele minute ne-am dat seama că
băieții chiar sunt pasionați de mașini și de mașini clasice, adică de ciuvei, nu doar de mașini noi. Și a fost chiar foarte bine, pentru că, bonus, Herman nu ne-a lăsat să stăm în mașină, să dă cum stați în mașină, când eu am apartament, și ne-a cazat acasă la el. Pentru că, na, urma multă treabă. Planul ca a doua zi era să duci mașina la Diego, la garaj, unde va începe o ușoară mecanică, Ușoară mecanică, că trebuia refăcută mașina cu tot. De la motor, la transmisii, portiere, roof rack, tot. Și bineînțeles, la arul, când te apuci de o chestie, mai vezi că mai desfaci o chestie. Și când te apuci de a doua chestie, apare a treia problemă. asta dacă nu se strică și apare a patra. Spre a 12-a. Bună dimineața! Mergem la workshop și ne apucăm azi de mecanică. ¿Sabes qué? Habría que preguntarle si... No, no creo. Am început lucrările prin verificarea injectoarelor și schimbarea șaibelor de sub ele. Principal, în partea din față trebuie să avem grijă cu toate scurgerile, adică să le remediem. Ulei, apă, ce ai nevoie, aro are o scurgere. ¿Cómo se cambia esta? Ahí está. Ah, está, mira. Yo no apreté nada. There we go. Yeah. And it's the first one. Ojalá no se me caiga esto de acá. Presiento. Chao mancha. Sería excelente que no se cayera de ahí. 26 Jasper. Oare? ¿Sabes qué me parece que no entra, no? De cola. Cadrul de acasă. Să vedem ce ne-a trimis Gabi. Remains, filtre. Partea amuzantă a fost că la vamă nu lăsau pedalul să intre piesele, deoarece în Argentina nu ai voie să intre cu piese. Până la urmă a negociat și a dat doar $100 taxe. Yeah. Hey. It could be both. It's kind of black, but I think this is the diesel, no? This is the color of the diesel here. Yes. Yes. Here is Yeah. Parece aceite usado. Used oil Yeah. from the kitchen. sólidos. I think it has something. Din păcate filtrul nu s-a potrivit, așa că plecăm la cumpărături și sperăm să găsim un echivalent aici. I had to pump the clutch. Shit. It doesn't have pressure. Yes. These things, it could happen in an arrow. Ah, yeah. Yeah. Am găsit filtrul, până la urmă se potrivește. Montat sub apa de sens. Is in there. Ce, soară burghiu?
And he's filming. Ca la placă video. La gameplay. Am fost cu Diego la un domn să verificăm injectoarele. 2 dintre ele sunt super noi, lux, iar 3 sunt cam 80%. Deci, fix cum avem nevoie noi. Nu noi, că după aia nu-s bune. Surpriza a fost că domnul a fost încântat de acest proiect și nu a vrut să ne mai ia bani, ceea ce este un lucru bun. Bună dimineața! Azi începem a doua zi de mecanică. Mergem acum spre garaj și sperăm să rezolvăm cât mai multe azi. Vremea este un pic cam tristuță. A început să plouă, dar măcar este cald. Gracias. Hello. Hello. How are you? O treabă. Deci să ducem bestia.
It's okay. Sure. No. No. Enseguida salen a música. Bueno, no hay problema. Buen provecho. Gracias. Ne-am hotărât să facem un pic de muncă de birou, așa că eu m-am apucat de editat primul episod, iar Darius s-a apucat să facă subtitrări. Cum e, Darius? Mergem? Da. Da, merge uns. Gata cu editatul. Am luat mașina lui Herman și mergem la garaj. Poate mai facem ceva. Poate. Poate. Suntem dotați cu un Peugeot 207 cu cur. Nu știu dacă e 200, 207. 207. Da, 27. Gaz, benzină, full option, tot ce vrei. Sí, que no. Ando a 3 gamba, boludo, con esta mierda. Suntem la Herman acasă și facem o mică pauză de la mecanică. Azi a fost o zi mai liniștită și gătim și noi, ca și petrecere în pijamale. Facem o mâncărică ușoară, după care bem ceva. Ușor, de seară. Ai reușit? Gata? Ce normal doar. Nu-ți mai trebuie cafea de crești așa. This is with onion and this is just plain mozzarella. Avem o mică problemă că ne-am venit să urcat în patru de de jos. Hai, treceți aici! Vii! Te-am dat jos ca să nu mai stai. Bă, ăsta. Hai. Grijă mare că nu scade pe ouă. Asta e, nou lux.
Felicitări, ai făcut prima naștere de grup. Ziua de mecanică numărul 3, ne-am apucat de grupul spate. În funcție de cum reușim să-l facem, va fi rezervă sau chiar vom folosi. Sperăm că reușim să facem ceva. Deja partea cu diferențial deja încep să mă obosească. Așa că, na, mai facem o încercare. Aprețim că încă câteva încercări și schimb și punțele. Această coroană a fost adusă de Darius cu emoții, pentru că la aeroport în Argentina au vrut să o confiște și că nu ai voie să aduci piese străine în această țară. Iar a dat poze cu expediția, s-a rugat, a dat 400 de lei și a trecut. Oficial 400 de lei nu-și pagă. Ideea este că împreună cu Diego vom face grupul față, după vom face grupul spate și mai avem și încă un grup de rezervă. Și sperăm să ne ținem cât mai mult. Yes. Posso samplar loco? Sí. No está. Búscalo. ¿Dónde está? Por ahí. No está, ya lo encontré. De tu madre, dame el retén que te pido. Ya me imagino dónde me voy a tener que ir a buscar este repertorio. No, boludo, esto no tiene, es un retén común, boludo. Deci, să vedem ce am făcut aici. Nou lux. Ia uite. See? Yeah, beating. See? Yeah, doesn't look. What about to use? What about to use it in the spare type? Yeah, we'll see. And we put all. Do you have all of this? Do you have news of this, or only the differential group, the relation? I don't know. I think I have one for the back, a new one. Okay, we can check which is to have a spare using this. Yeah. Arandela. Acum am observat o nouă problemă, că puntea spate are o mică fisură de vreo 15-18 cm, prin care, bineînțeles, curge ulei. Așa că încă ceva de făcut, e o bucurie. Cu arul niciodată nu te plictisești. Mă voi apuca să sudez asta și sper să nu se întâmple nimic altceva. Ne gândim că la un moment dat va trebui să schimbăm funcțiile. Și We are so tired. So tired. Deci luăm în calcul că vom schimba punțile probabil în state, dacă ajungem cu grupurile astea. What did you say? That you are going to stay
living in Argentina? Yeah. You want to live in Argentina? Yeah, Okay. I want Don't to move worry. to South America Okay. to repair old cars. That is my passion. Don't worry. Sesiunea de mecanică pe aia s-a terminat. Am reușit și am încropit un grup. Am rectificat discurile și făcut? Și am asamblat la loc. Totul. Tot. Nu, a rămas spatele de făcut. Acum vom da mașina afară și... Gata cu mecanica pe azi, de acum... It's a video. Yeah, it's a video. De seara ne pregătim să facem un gratar cu băieții, să sărbătorim terminarea sesiunii de mecanică. Pentru moment. Mecanică va mai fi, sunt sigur. Și pentru că vom face multă carne stil argentinian, am zis să începem cu o salată, să ne pregătim organismul. Încărcăm butelia, mergem să schimbăm, să cumpărăm să schimbăm un furtun. Pregătim să încărcăm butelia noastră și vom face-o în modul tradițional, clasic, care l-am și noi acasă. Câte o butelie mare, o butelie mică. Exact ca reclama, nu vă jucați cu cazul. Sí, pero... Nah, no me rompa las pelotas. No buscar un encendedor. Ese estaba ahí, está lleno de agua. El papel diario. Olvídate. Guardado. Claro. Llévatelos. ¿Tiene mate? No le duele porque llega el picado. Loco con un perro. Nunca me acuerdo bien cuál es la raza. Fue un San Bernardo, pero en la fotocopiadora. No somos indigentes que viene de India. ¿No es indígena? ¿No es de India? No, no es de India. Corto asado. Todos excepto este, que es de Julián Palermo. Ese era el mío. Ah, es ojo de parrillero. Que no esté seco. ¿Vos dijiste todos? Y yo están todos secos. Para el gordo. Están todos secos. Jugoso. El primero para el gordo. Acá, el primero. Ahí. ¿Este? Ese es sequito. Ahora viene jugoso. Mira, esto es el otro día. Gata de plecare? Da.
Toată lumea? Da. Sigur? Da. Bine. Vă cred. Bă, da. Azi încercăm de nou să plecăm. Ieri nu am mai reușit pentru că am stat și am încărcat butelia. Dar azi și vremea se pare că este un pic mai bună. Așa că îi vom da la drum și sperăm până de seară să ajungem la granița cu noi. Asta? Mai trebuie ceva? This one? Yeah. Are you leaving? Yeah. You know. The chills grow up. The chill grow up. The chills grow up. Chill grow up. Have a safe trip. Thank you very much. Nice to meet you. Yes, very nice. Good trip. Yeah, and I hope. Saludalo, Yes. We are going to meet you in Cataratas and then in Mexico. You are not happy here? Actually, yeah. I stay here. There's no need to go to Alaska. Good travel. Thank you, and You too. Yeah, I might come. I don't know. He will say leave after the trip. Remember. yeah. Remember. June. See you then. 20. Have a safe trip. 2019. Okay. Greu, după 2 săptămâni am reușit și am plecat și din Buenos Aires. Cu greu zic pentru că ne cam acomodasem cu viața de acolo, nu e nasul Buenos Aires, ce puțin nu era în momentul respectiv, e un oraș deosebit. Și băieții au fost chiar niște băieți deosebiți și ne-au făcut să ne simțim că nu eram, ne simțeam de parcă nu eram pe partea cealaltă din bilă. Ultima seară, înainte să plecăm, Herman a avut grijă și s-a ocupat să facă un grătar, cum n-am mai văzut eu, cu 35 de kg de carne. S-au adunat băieții la garaj, o atmosferă foarte frumoasă, chiar a rămas plăcut surprins. De toată interacțiunea între ei, între familie, între băieți, niște momente foarte frumoase. De asta și ne-am urmit după 2 săptămâni cu greu. Și chiar și după astea 2 săptămâni a fost greu, pentru că ei ne-au introdus într-un confort care chiar ne simțeam familiar. Și mâncam în mașini. Am reparat mașina, este cam 80% în parametri, mai mult n-are nevoie, trebuie doar să târi încet și sigur. Și acum ieșim din Buenos Aires cu ușor regret că plecăm, dar știm că ne așteaptă multă acțiune în față, așa că la drum.
Am reușit și am intrat în Uruguay. O trecere destul de lejeră, nu am avut nicio problemă cu autoritățile, doar cu o hârtie care nu se găsește, dar nu e la noi, pierdută de ei. Inițial a făcut tipul de la vamă că ar fi o mare problemă, după care a zis că nu, e ceva lejer, doar să aveți în vedere. Nu au vrut să facă sau ceva, deci e ok. Na, e momentul să sărbătorim trecerea graniței. Vom traversa Uruguayul și după Brazilia. Pentru că am trecut aseară destul de târziu vama, am campat într-o benzinărie, prima benzinărie din Uruguay. Și acum să vedem pornirea. Avem o mică problemă că trage un pic de aer, dar trebuie să-i punem o pompiță nouă și va fi ca nou. Problemă? N-avem. Da. Băi, pare că aduce niște aer pe traseu. Sună bine. Și ordonat. Totul e verde, drumurile aranjate. Parcă e o țară așa de prezentare, țara show. Darius pentru prima dată desface o conservă cu cuțitul. Spune că nu desfaci un deget. Ce sigur? Zici că e rudă cu arul.
Până acum, în Punta del Este, noroc că suntem în extra sezon și e pustiu. Dar este foarte frumos, foarte curat și foarte ordonat. Să inspirăm aerul de mare din extra sezon și să căutăm o cafea. Aici e un pic mai scump. Spre exemplu, o înghețată care în Buenos Aires costa 2,50 lei la McDonald's. Aici este 4,50 lei. Cea mai ieftină cafea 12 lei. Lămâile, parcă. Și lămâile, da. Un kilogram de lămâi de aici, de-a locului, 10 lei kilogramul și lămâi mici închircite, care poți să le culegi pe stradă. Cred că vom mânca ce găsim pe stradă. Sau apă. Pardon, să intrare. Din păcate, țara asta atât de frumoasă și atât de organizată și oamenii politicoși trebuie să trăiască cu prețurile astea.
filmat prin Punta del Este, foarte frumos ca locație, dar pe cât de frumos e pe atât de scump. Mi se părea că Montevideo e scump, aici este un pic cam mult pentru un buget de expediție. Seara să vom face paste cu legume și cu un pic de nucă. Ce avem pe stoc? Pregătim ceaiul pentru drum. Dacă și așa a fost o noapte cu vânt, ca să avem un ceai cald. Nu știu care e legătură, dar important să avem ceai cald. Exact așa să fie. Pare că am făcut o mică eroare, am intrat în Brazilia direct fără să mai trecem prin vama din Uruguay, deci n-am văzut-o. Important e că în Brazilia am pus ștampile de intrare, tot ok. M-am gândit totuși să întreb, dar n-ar trebui să am și ștampile de ieșire. No, ba da, întorceți-o 4 km înapoi să vă pune ștampila. Deocamdată par foarte relaxați, vedem până la sfârșit.